Vă mulțumesc frumos, domnule președinte, ședință. Ieri la Ambasada României la Madrid au fost prezenți Nicolae Ciucă, Titus Corlățean și doamna Nicoleta Pauliuc și colegii mei din USR Spania i-au întrebat de ce blochează proiectul USR privind facilitarea votului pentru românii din afara granițelor țării. Domnul Ciucă a spus că colegul meu încearcă să manipuleze, că nu există acest proiect de lege. Doamna Pauliuc a zis că nu a ajuns nici măcar la Senat. Acesta este votul PSD și PNL în Senat privind acest proiect de lege. PNL, PSD și UDMR au votat împotriva proiectului de lege care facilitează votul pentru românii din afara granițelor țării. Mai mult, a doua propunere legislativă propusă de către colegul meu, Radu Mihail, și de către mine, este blocată acum la Senat și spune foarte clar, 2 zile de vot pentru diaspora, sâmbătă și duminică, la ora 9, în momentul în care există oameni în incinta secției de votare să se prelungească programul, să poată vota, vot prin corespondență pentru românii din afara granițelor țării, sistem SMPV, adică sistemul de monitorizare multiplu pentru a împiedica votul multiplu cu tablete, pentru toți delegații în secțiile de votare și generarea electronică a listei suplimentare electorale. Sunt chestiuni pe care nu le-am inventat noi peste noapte, care au funcționat foarte bine atât la legile parlamentare din 2020, cât și la cele europarlamentare din 2019, iar guvernul, PNL și PSD în Parlament resping pe bandă rulantă aceste propuneri. De ce? Pentru că le este frică de votul diasporei. Știu foarte bine că n-au absolut nicio șansă în diaspora, dar vă mai spun un singur lucru. Așa cum s-a întâmplat în 2014, așa cum s-a întâmplat în 2019, emoția diasporei a schimbat soarta alegerilor din România și o va face încă o dată pe 9 iunie. Vă mulțumesc!